știu, Doamne, cum să fac. Polițaii nu prea plac, mai ales că mă opresc și buzunarul ni-l golesc. Eu când văd poliția, parcă o văd pe soacră mea. Di-lor place așa la tăți, pe pământ ori mai și men. Te-o oprit și vrei, nu vrei, 20 de lei dai. Da, dacă-i supărat, nici cu 100 n-ai scăpat. Dacă ăla-i nervat, ori femeia nu i-o dat, vai și amar de viața lui, de viața șoferului. Hey, hey! La intrare în Chișinău stau ca câinele și rău, nici să stai, nici să pornești până nu-i împingi 50. Stau ascunși după tufar să te prinde prin radar. Da, dacă te-o prins, mai frate, pune 1000 de lei deoparte. Te-o oprit și vrei, nu vrei,